Bună dimineața! Hai să dăm și noi drumul la un vlog, că n-am mai făcut vlog de mult. Astăzi avem filmări, dar de la ora 3. Avem niște filmări pentru sponsorii de la Suflete pe două roți și de la... să terminăm videoclipul celor de la Suflete pe două roți. Așa că, momentan, ne bem cafeaua. Câinele care e deja leșinat după o tură de parc. Am găsit cafeneaua asta aici, așa, între blocuri. Și ne-am oprit și noi să stăm un pic. Mai devreme n-am apăsat pe rec, dar acum sunt sigur că toată lumea e în pauza de masă, cum s-ar spune. Am terminat ce aveam de filmat pentru teasere și urmează să filmăm pentru clipul celor de la Suflete pe două roți, diseară. Te-am văzut, apropo de astea. Ce mașina aspiratorul tău? Păi tu trage praf, frate, trage de alea, uite. S-a rupt și ăsta. Noi filmăm clipul Suflete pe două roți. Vezi, BMW-ul ăla e al meu. Nu e bun. Băi, aveți chef de panorama. Nu e al meu, e al lui. Nu zic, dar BMW. Nu, E46. E46. Uite mânerii. Uite, vezi? Dacă bagi doar de 20 de lei benzină în ea, Da, unde dă 20 de lei? de 15 lei. A băgat de 15 lei benzină și aia e. BMW? Trage BMW, nu. Mai. Dei. Ușor. Gata. Ușor, domnul Gabi. E electrică? Da, așa mergi fără benzină. Pune și tu avariile, Gabi. Și s-a dus! La a doua locație. Aici vom filma restul clipului. Dar momentan bate atât de bine soarele încât trebuie să așteptăm să apună. Zi, Bogdan. Stau la plajă. E plăcut. Nu mai în spate. O mai lasă aici? Da, dar nu ai de... Ceea ce facem scena... Cu fața. Ia, tati! Nu e fața problema e că am zis doar să putem filmat. Eu își pre noaptea și dorm un pic de zor. Îmi merg sinapsele călare pe motor. Nimic nu-mi place atunci când e ușor. Îmi mai bag eu pula, dar la bază sunt un domn. Contactul pleacă, rotatul după că stă pe loc, este simplu cauciuc. Stai așa, nu am fost contați. Îmi zici că când nu se face. Fire the hole! Need backup. Îmi merg sinapsele călare pe motor. Nimic nu-mi place atunci când e ușor. Îmi mai bag eu pula, dar la bază sunt un om. Contactul pleacă, rotatul după că stă pe loc, este simplu cauciuc. Parcă o să iasă foc când ne vezi pe bulevard sau la un eveniment. Parcă ai vrea și tu o tură, dar cu viitor e plec. Părurile îți amplifică atracția. Nu e genul să se plângă, te place senzația. De pe coliță, fără să le poți. La final nu e suflete pe noroc. Părurile îți amplifică atracția. Nu e genul să se plângă, te place senzația. Stă cu minte pe coliță, fură minim să te poți. La final nu plec pe două roți. Dai! La final rămâne pe două roți. Ochii se dilată, inima pompează tare, știe că e nebună rău.
trebuie vreo confirmare, are schimbare, are Și mișcări vulgare n-are doar admiratori, are și admiratoare. viziera ridicată, ochii albaștri și pe place, educat și cu carismă, cu priviri tu îl dezbraci. N-am loc de buchet, dar pot să-ți aduc o floare, suntem păsări călătoare, așa e viața pe motoare. Părurile îți amplifică atracția, nu e genul să se plângă pe glaci și senzația. Stau cu minte pe cloriță, fură minim de morți, la final rămânem suflete pe două roți. Părurile îți amplifică atracția, nu e genul să se plângă pe glaci și senzația. Stau cu minte pe cloriță, fură minim de morți, la final rămânem suflete pe două roți. La final rămânem